Ei însă nu sunt de neglijat. Despre cauze și metode de tratament discutăm astăzi cu stomatologul Cezar Sindilă. Bine ai venit, Cezar! Bună ziua, bine v-am găsit! Așadar, ce este bruxismul? Bruxismul constă în scrâșnirea sau încleștarea dinților în mod inconștient. El poate să fie diurn sau nocturn, adică nu e obligatoriu să scrâșnim din dinți în timpul nopții, putem și în timpul activităților zilnice obișnuite să stăm cu maxilarele încleștate. El este practic o afecțiune neuromusculară care produce efecte la nivelul dinților. Care sunt cauzele apariției acestei afecțiuni? Stres, anxietate, tulburări de somn, inclusiv anumite medicamente pot să ne ducă la bruxism, cum ar fi antidepresivele. Când trebuie să ne adresăm unui medic? În principiu, majoritatea pacienților vin și spun că soția sau soțul mi-a spus că scrâșnesc noaptea din dinți. Ideal este să venim mai înainte, în momentul în care observăm fisuri la nivelul dinților sau poate dinți tociți. Există anumite categorii de oameni care sunt mai predispuse la bruxism? În general, bruxismul este prezent la adulții tineri care sunt în plină activitate profesională. Dacă nu mă înșel, unul din 5 adulți tineri au efecte de bruxism, iar unul din 4 adulți tineri au avut măcar un episod de bruxism de-a lungul vieții. Ce opțiuni de tratament există în cazul bruxismului? Trebuie să menționez faptul că nu tratăm bruxismul la stomatolog, ci eliminăm efectele asupra dinților sau articulației temporomandibulare. Soluția este confecționarea unei gutiere de bruxism, pe care o am și aici. Este confecționată dintr-un material moale și cauciucat, care se pune pe una din arcadele dentare, iar noi când scrâșnim, practic nu mai tocim dinții. Asta o variantă, și o a doua variantă, care este ceva mai costisitoare, constă în injectarea toxinei botulinice la nivelul mușchilor masticatori. Unde ne putem face această gutieră? În cabinetul medicului stomatolog? Da, în cabinetul medicului stomatolog ori se ia clasic o amprentă, ori se scanează, iar ulterior tehnicianul dentar confecționează această gutieră. Care este motivul pentru care gutiera se pune doar pe partea superioară a maxilarului? Nu e obligatoriu să fie pusă pe partea superioară, de multe ori este fix la alegerea pacientului. Cei drept, pe partea superioară sunt șanse mai mici să scoatem din gură în timpul somnului. Dacă o punem în partea de jos, există posibilitatea să o împingem cu limba. Gutiera aceasta ne va salva din a nu ne strica dinții? Da, categoric. Ce recomandări ai pentru telespectatorii care se confruntă cu această problemă? În momentul în care văd că au dinți abrazați, dinți fisurați, se poate ajunge inclusiv la fracturi dentare, se poate ajunge la afectarea implanturilor din cauza bruxismului, la ciubirea lucrărilor protetice, coroane, fațete, să se prezinte într-un cabinet stomatologic pentru un control. Din punctul tău de vedere, ce este recomandat să facem în primă fază? Să purtăm această gutieră sau să injectăm direct toxina botulinică, astfel încât să ne salvăm de la început de problema bruxismului? Gutiera de bruxism este o variantă și mai ieftină și, doi la mână, este sigur eficientă. Odată pusă, practic, eu nu îmi mai afectez dinții. La toxina botulinică noi o injectăm și odată la ceva timp trebuie să revenim pentru a reinjecta. Nu are un efect permanent și există posibilitatea să omitem, să injectăm și astfel să... Gutiera o purtăm pe viață? Da. Eu îți mulțumesc tare mult pentru toate informațiile oferite astăzi și te mai aștept în platoul și viitor canale. Oradea și-a aprins